Am văzut și semne de interzis cu pistolul în magazine. Apar evenimente cu pistoale sau cu împușcături. Cu focuri de armă. Într-o zi am văzut foarte multă poliție și oameni de securitate care mergeau pe motociclete destul de viteză. Ulterior am aflat că ar fi fost un caz de ceva crime. Salutare! Suntem pe acoperișul blocului în Phnom Penh. Călătoria noastră în Cambodgia e pe final. Mâine o să plecăm. Și așa cum v-am obișnuit, asta e un vlog în care tragem concluzii și împărtășim cu voi și sfaturi de călătorie pe cont propriu în Cambodgia. Cambodgia a fost de mult timp o țară în care am vrut să ajungem. Am vrut să vedem în principal Angkor Wat, dar cu ocazia asta ne-am dorit să descoperim și cultura și oamenii locului. Am stat în Cambodgia 4 săptămâni, pentru că atât am avut viza, 30 de zile. Se poate prelungi, dar e destul de scump și se poate prelungi doar pentru încă o lună. Da, ca român primești viză pentru 30 de zile și atunci am stat 20 de zile în Siem Reap, în orașul de lângă Angkor Wat și alte 10 zile în capitală, în Phnom Penh. Am fi putut să facem mai multe în astea 30 de zile, doar că ne place să descoperim mai îndeaproape locurile și atunci stăm mai mult într-un loc. Ne-am luat viza online, am aplicat pentru viza online cu câteva zile înainte să ajungem pe aeroport. A costat $36 de persoană și pe lângă asta a mai fost nevoie să completăm un immigration card, l-am completat online, am primit un QR code, doar că în avion ni s-a mai dat un immigration card în format fizic, un formular pe care să-l completăm și le-am avut pe ambele. Noi am aterizat în Siem Reap venind din Kuala Lumpur. Aeroportul se află la vreo 50 de kilometri distanță față de oraș și există autobuze care asigură transfer cu doar $8 de persoană și e destul de ușor să ajungi în oraș din aeroport. Cazarea în mare parte a fost ok, am avut condiții bune și foarte bune, de care am avut probleme la cazare. Am plătit undeva la $100 pe noapte, în medie, pentru cele 29, cred că sunt de nopți. Ne-am cazat la apartamente și în Siem Reap și în capitală. Doar o singură noapte am stat la hotel, înainte să plecăm din Siem Reap. Transportul în Cambodgia este în mare parte bazat pe autocare și minivanuri și pentru călătorii locali, pentru localni și pentru turiști. Rețeaua feroviară este destul de slab dezvoltată, așa că cea mai bună variantă este cu autocarul. Sunt destul de multe firme de transport cu autocarul între principalele orașe. Unele se pot rezerva și online. Există varianta cu tuk-tuk-ul pentru distanțe mai scurte, pentru că poți să mergi între anumite orașe chiar și cu tuk-tuk-ul, dacă vrei să nu te deplasezi cu autocarul. Și mai există varianta cu taxi, care se poate închiria pe o zi sau pe mai multe zile. Cu autocarul ne-am deplasat din Siem Reap în Phnom Penh și a fost ok. Autocarele sunt curate, au aer condiționat, au internet, au prize, deci poți să călătorești confortabil și am dat $14 de persoană. Da, cu firma Giant Ibis. Da. Care am citit și noi că ar fi una dintre cele mai bune. Am găsit recomandări pe foarte multe bloguri. Da, sunt și prețuri mai mici, doar că, mai spuneam, acelea au review-uri mai proaste și atunci există riscul să nu fie la fel de confortabil sau să nu aibă aer condiționat. În interiorul orașelor sau, de exemplu, din Siem Reap până la Angkor Wat ne-am deplasat cu tuk-tuk-ul. Există o aplicație locală care se numește Best App, v-am mai spus de ea într-un vlog anterior. E foarte bună pentru că transportul prin această aplicație e mult mai convenabil. Din ce ne-am dat noi seama, comisionul pe care le ia aplicația e mult mai mic
și atunci și costurile sunt mult mai reduse. Atât, doar că e nevoie de număr de Cambodgia ca să poți să instalezi aplicația. Noi am avut un SIM pe care ne l-am luat din Siem Reap, nu de pe aeroport, și am dat undeva la $2,50 pentru... $1 e SIM-ul Da. și $1,50 pe 7 zile a fost internetul și minutele pe care le aveam. Sunt și pachete de o lună, doar că cam acolo era și dacă o luam pe o lună și dacă o luam pe 7 zile de mai multe ori. Internetul la cazare a fost ok. Mai puțin la Phnom Penh. Da, nu poți să are viteză foarte mare, dar îți faci treaba cu el și ne-am descurcat. Da, asta a fost ciudat, că în Siem Reap a avut internet mai bun decât în capitală. Dar na, asta depinde de pachetul pe care îl are gazda. Când vine vorba de obiective turistice, evident am vizitat Angkor Wat, dar pe lângă asta ne-am axat mai mult pe a descoperi viața locală, ceea ce vă recomandăm și vouă, pentru că e interesant să vizitezi și câteva temple din orașe, chiar dacă sunt temple budiste, mai găsești și în alte țări, ele sunt diferite ca și arhitectură. Aici clădirile au o arhitectură tradițională, khmeră, pe care nu mai găsești în alte țări. E interesant să descoperi cultura locului. Khmerii sunt foarte talentați în ceea ce privește meșteșugurile tradiționale, sculptura în lemn, în piatră, pictura, și poți să iei contact cu toate astea, mai ales în piețele locale în care se vând suveniruri și obiecte de artă, sau poți să vizitezi ateliere deschise publicului, așa cum am făcut și noi. Am fost în Siem Reap la Artizanii Angkor și acolo am văzut exact cum se sculptează în lemn, în piatră, cum ies acele opere de artă din mâinile lor. Da, e foarte interesant să mergi în piețele locale. Sunt foarte multe piețe în orașe, atât pentru turiști cât și pentru localnici. Sunt interesante mai ales piețele locale, pentru că în felul ăsta observi atmosfera, ce se vinde, ce mănâncă oamenii, pentru că în Cambodgia, la piață, pe lângă faptul că găsești foarte multe fructe și legume, găsești și tot felul de insecte și animale pe care noi niciodată nu le-am mâncat. Dar ei le vând tocmai ca să fie preparate. Dar până la urmă toate astea fac parte din cultura locului și e interesant să iei contact și cu astfel de experiență. Pe lângă asta există și o serie de obiective turistice, muzee, unde poți să descoperi istoria tristă a Cambodgiei, pentru că zeci de ani țara s-a aflat în război. În timpul Khmerilor Roșii a fost genocidul cambodgian. Au fost o serie de evenimente triste, ale căror urmări se văd și astăzi. Și atunci e important să iei contact și cu astfel de locuri ca să înțelegi de ce unele lucruri sunt în felul în care sunt și astăzi. În Cambodgia există foarte mulți orfani, sunt mulți oameni care au membre amputate din cauza faptului că au existat și încă există mine neexplodate. Oamenii au fost răniți în urma exploziilor. Pe mulți dintre oamenii afectați îi observi la cerșit, pentru că nu au altă soluție, nu se pot angaja nicăieri, nu pot lucra. Și da, e important să afli anumite lucruri ca să înțelegi de ce se întâmplă și de ce sunt anumite lucruri în felul ăsta. Oamenii, în principal, ne-au făcut să ne simțim bine primiți. Cam peste tot pe unde am fost, am simțit cumva o căldură, așa, Aici oamenii au un mod de a saluta pe care nu l-am mai văzut. Își apropie mâinile și se înclină ușor
Și asta e modul lor de a saluta și tot în felul ăsta spun și mulțumesc. Și e un gest care, pentru mine, cel puțin, impune așa un respect reciproc și îți dă sentimentul ăla că ești binevenit. Nu am interacționat atât de mult precum în Sri Lanka, de exemplu, cu oamenii la cazare, pentru că la cazările la care am fost, cam toate erau cu check-in pe cont propriu, adică găseai un cod de acces sau luai cheia de la un paznic și atunci nu am interacționat la fel de mult precum în Sri Lanka și cumva asta nu ne-a permis, să zic așa, să simțim mai bine modul în care relaționăm cu ei. Dar la magazine și în piețe și peste tot a fost ok. Chiar dacă uneori sau de multe ori nu puteam să comunicăm pentru că limba engleză nu era vorbită de oameni din piețe și cumva e normal că nici în alte țări la piață nu toată lumea vorbește engleză. Ca și atitudine sau cum să zic, ca și energie e un pic mai... Adică vă mai ziceam și în vlogul când am fost la Muzeul Genocidului că se simte o tristețe cumva în anumite locuri și îi vezi destul de îngândurați pe unii pe stradă și nu e cumva atât de mult zâmbet sau cum să zic. Sunt lucruri diferite pe care le observi dacă te uiți la modul lor de viață de zi cu zi, la modul în care au mimica feței, gesturile și unii sunt mai zâmbitori, alții sunt puțin mai retrași, dar nu înseamnă neapărat că sunt reci față de tine, ci doar e un mod mai serios de a te privi și de a interacționa. Plus că noi am fost mai mult în zonele turistice și în capitală și sunt cele mai mari orașe, deci cumva deja influența neapărat vestică, influența modernismului sau cum să zic, se vede, adică se observă faptul că sunt clădiri mai noi, sunt multe spații de birouri, sunt turismul și atunci deja lucrul ăsta se vede și la copii și la oameni. Poate că dacă am merge într-o zonă mai mult rurală sau într-un orășel mic, am simțit și mai bine Viața locală. Da, și modul lor autentic de a fi sau fără prea multe influențe moderne. Singurii cu care am mai avut așa mici momente în care eram poate deranjați erau șoferii de tuk-tuk, pentru că, fiind doar în zonele turistice, cum e Angkor Wat, sau în Siem Reap, unde am umblat foarte mult, cam peste tot veneau la noi să ne întrebe și la un moment dat erau destul de obositori dacă veneau 1, 2, 3 sau 10 să te întrebe dacă vrei să mergi cu ei, chiar dacă tu tocmai ai coborât din alt tuk-tuk. În zonele turistice, într-adevăr, oamenii sunt destul de insistenți și la tuk-tuk și în zona restaurantelor și te invită și la spa și la tot felul de servicii, la masaj. Asta ni s-a întâmplat deja în majoritatea țărilor, în zonele turistice în care am fost, deci nu pot să zic că aici e mai rău decât în altă parte. E un lucru cu care deja ne-am obișnuit în zonele turistice. La capitolul siguranță, nu a existat vreun moment în care să ne simțim în nesiguranță în Cambodgia. Au fost localnici care ne-au tot spus să avem grijă la telefoane, la cameră, la borsete, pentru că sunt oameni care fură și pot să fure din tuk-tuk când e oprit la semafor. Pot să fie tot felul de situații, dar nu ni s-a întâmplat nimic rău. Asta e mult în Phnom Penh, să zice, Da. că ar fi o problemă. Nu, în Siem Reap n-am auzit, dar și pe bloguri se scrie că dacă ești în Phnom Penh să fii foarte atent la lucruri de valoare, mai ales în zonele unde sunt mulți turiști. Într-adevăr, în capitală am citit pe mai multe bloguri faptul că se mai întâmplă diverse lucruri. Am văzut și semne de interzis cu pistolul în magazine. Da, asta a Și fost ciudat. mi s-a părut ciudat la început, dar ulterior am aflat că sunt situații destul de frecvente, să zic. Acum depinde ce înseamnă frecvent pentru anumite țări sau anumite locuri unde apar evenimente cu pistoale sau cu împușcături. Cu Și focuri de armă. când ne-am mutat când am ajuns în Phnom Penh, în cartierul în care stăm, deși este o comunitate sigură din câte se pare, că sunt, vă ziceam, pasnici și cu securitate cam la fiecare colț de stradă, într-o zi am văzut foarte multă poliție și oameni de securitate care mergeau pe motociclete destul de viteză și părea destul de multă agitație, dar nu ne-am dat seama exact ce s-a întâmplat. Ulterior am aflat că ar fi fost un caz de ceva
crime. Da, ar fi murit 2 oameni împușcați. 2 localnici care ar fi fost ceva, un fel de reglare de conturi, să zic, dar am citit întâmplător, pentru că căutam ceva informații în presa locală. Eu mai caut ceva informații dacă sunt evenimente sau să văd dacă sunt zile libere sau locuri în care poate vrem să mergem să vizităm ceva și să nu fie închis. Și atunci era pe prima pagină, să zic așa. Și, da, cumva asta a intentat un pic așa, Da, a fost o senzație Senzația- ciudată, da. că deși suntem într-o comunitate închisă, cum zic ei, și unde sunt peste tot porți de acces și nu prea poți să intri oricum, s-a întâmplat chiar în zona, bine, cartierul e mare, deci nu vă gândiți că e un cartier cu 3 blocuri, e foarte întins, foarte multe duplexuri și Da, e complexuri rezidențiale. din punctul de vedere se pare că sunt ceva, să zic așa, riscuri privind securitatea, deși nu s-au întâmplat cu turiști sau nu am auzit frecvent chestia asta, dar dacă citești recomandări de călătorie sau diferite bloguri, găsești informații, mai ales în zona veche a orașului, că se întâmplă diferite evenimente, evident cu localnici, dar na, se poate să fii la locul nepotrivit, la momentul nepotrivit da. și atunci de asta e bine, de asta se și recomandă de multe ori să evite zonele respective seara, târziu, noaptea, de fapt. Da, Nu deci- știam chestia asta, deci nu, când am citit despre Cambodgia, nu am avut, sau nu am găsit atâtea informații de genul ăsta și cumva ni s-a părut, o țară foarte sigură și Da, oamenii niciodată nu mi-au dat senzația că, nu știu, am fi în nesiguranță. Nu citești pe fețele lor un anumit gest. Sunt toți zâmbitori și par foarte primitori. Deci nu am avut niciodată sentimentul că am putea fi în nesiguranță. A fost doar senzația ciudată când am văzut articolul la ziar. Dar n-am avut evenimente neplăcute din fericire. În altă ordine de idei, ne-a plăcut experiența pe care am avut-o în Cambodgia. Pe mine una m-au surprins orașele, pentru că nu mă așteptam să arate așa. Când citești despre faptul că e una dintre cele mai sărace și cele mai puțin dezvoltate țări din lume, nu te aștepți ca orașele astea cele mai importante să arate așa. Și mă refer la Siem Reap și la capitală, la Phnom Penh. Găsești foarte multe clădiri reabilitate, blocuri înalte, chiar și zgârienori în capitală, foarte multe hoteluri, restaurante. Orașele arată într-un fel în care nu te aștepta să arate, cel puțin pentru mine. E important de menționat faptul că Siem Reap e cel mai turistic oraș din țară, pentru că e foarte aproape de Angkor Wat și Phnom Penh e capitala. Și atunci, de asta am văzut așa multă dezvoltare în cele două orașe. Într-adevăr, dacă te deplasezi deja spre zona rurală sau spre zona satelor plutitoare, acolo poți să observi Cambodgia săracă și foarte puțin dezvoltată. da, ce mai am putut să vedem și noi din autocar când am venit spre capitală. Sau pe jos când mergeam între templele de la Angkor Wat. Da, deci acolo sunt niște venituri din turism, adică se simte că oamenii respectivi mai lucrează poate în oraș sau mai diferite activități care au legătură cu turismul. Doar că da, observi sărăcia în care oamenii abia au ce să mănânce și la polul opus vin orașe și în capitală, de exemplu, și vezi complexuri rezidențiale și zgârienori și oameni care conduc mașini de lux și cumva toate astea îți trezesc așa niște sentimente contradictorii, pentru că e prea mare discrepanța asta între oameni. Da, capitala atrage foarte mulți oameni care probabil vin să lucreze aici, să se mute aici și zonele, în afară de Siem Reap, celelalte zone rămân destul de slab dezvoltate sau chiar subdezvoltate. În afară mai este stațiunea la mare, de care vă ziceam la un moment dat, Sihanoukville sau așa ceva se pronunță, unde și acolo am înțeles că e dezvoltare mare și de asta am și evitat să mai mergem, pentru că am înțeles că se construiește în continuu și e gălăgie peste tot și nu simți că te relaxat cât de cât. Deși, da, fotografiile arată foarte bine cu zona respectivă, dar am zis dacă e un șantier continuu, Da. mai bine stă mai mult în Siem Reap, măcar acolo era liniște. Mi-a plăcut să ajung poate și în niște zone
mai puțin turistice sau mai puțin accesibile, doar că fiind timp așa de scurt, deci pentru alții lună poate nu e scurt, nu am vrut să alergăm și nici n-am vrut să ajung acolo doar o zi, să mă duc undeva departe, într-un sat îndepărtat și să stau o zi și să am impresia că am bifat o chestie. Cu mâncarea a fost destul de complicat. Nu ne place bucătăria asiatică în general. Da, La concluzia asta am ajuns. Plus că felurile lor de mâncare, cam toate, au carne. Și atunci nu prea am avut variante. Folosesc foarte mult sos de pește și nici mirosurile pentru noi nu erau foarte îmbietoare. Da. Și atunci... Nici nu suntem noi foarte gurmazi, nu avem curiozitatea aia de a încerca anumite mâncăruri și la capitolul gastronomie nu pot să zic că ne-a plăcut Cambodgia. Și acum să vă spunem și care au fost costurile noastre pentru o lună în Cambodgia. Timp de o lună, cu zborul din Kuala Lumpur în Siem Reap, noi doi am cheltuit 1300 de euro. Dacă excludem biletele de avion, ar fi 1220 de euro. Deci un total de 610 euro de persoană. Da, biletele de avion au fost chiar ieftine. Da. Aici intră viza, cazarea, transportul intern, mâncarea, intrările la obiective și tot ce ne-am mai cumpărat noi. Cazarea pe o lună a fost 550 de euro, mâncarea 300 de euro, cu mențiunea că ne-am gătit. Ne-am cumpărat din supermarketuri și din piețe, pentru că, cum vă spuneam, nu eram atrași să mâncăm la restaurant. Asta e o surpriză cu costurile mâncării. Da, în supermarket mâncarea e scumpă, dar asta pentru că produsele, cea mai mare parte dintre produse sunt din import. Dar nici la piață nu e foarte ieftin. Da. Pentru că și ei cumpără de acolo și, ok, poate că la unele produse mai creștea puțin prețul dacă te vedeau ca turist, deci nu cred că a fost cazul, dar să iei 1 kg de roșii cu $2, 1 kg de castraveți cu $1. E scump pentru ei, da, și pentru nivelul de trai din Cambodgia, să spunem. Transportul intern ne-a costat 150 de euro și intrările la obiective 132 de euro. Aici cel mai mult ne-a costat intrarea la Angkor Wat, pentru că am plătit $62 de persoană pentru un bilet cu 3 intrări valabil 10 zile. Deci am putut intra 3 zile, dar nu 3 zile la rând. Așa sunt gândite abonamentele. În rest am vizitat temple unde fie era intrarea liberă, fie era o taxă modică. Am fost la atelierul de la Artizanii Angkor și acolo la fel a fost o taxă sub formă de donație. Și la Muzeul Genocidului a fost ieftin, $5 de persoană. Deci n-am plătit multe intrări la obiective. Cel mai scump a fost la Angkor Wat, dar și-a meritat toți banii. Pe ansamblu, cam asta a fost experiența noastră în Cambodgia. Sperăm că ați găsit informații utile în acest vlog și în tot playlistul dacă ne urmăriți de mai mult timp. Mulțumim că ne-ați urmărit, lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne vedem data viitoare. Și atunci e important să înțelegi ce s-a întâmplat. Nu mai știu ce am zis. Ce să zic? De unde să zic? De la început. La care început? Cum vrei tu să spui?